ouă, stai așa puțin. Da, mâncăm ouă până la Crăciun, mâncăm ouă, cred că. A, da. Dichisipule. 2024. Uitați-vă la mine. Spară-mi poieniță. Plus că mama, mami ți aduce ouă umplute. M-am uitat. Ce să mai... Pe holurile de la mol se uita lumea așa un pic la... Credeți că sunt sănătoasă la cap? Atât vreau să vă întreb. Doar atât vreau să vă întreb. Vreau să vin la grătar, dar nu mai știam în ce zică. Toate ingredientele sunt la temperatura camerei. Bine, Silvia. Meniu gătesc... nu eu. Vezi că eu țin post. Ține și pentru voi păcătoși. Nu trebuie să lăsați seara. De cozonaci și zice nu, acolo băgăm mieluțul. Ia du-te tu și adu mieluțul. Ce vrei mă să fac? Uite, asta e. Maturation. Da? Ia tu așa de ce să mă apuc. Și așa, da? Deci ușor din încheietură. S-a câștigat la loto. Mamă! Așa, frățiorul meu. Ia uite pe bă, băiatule, bă! Și ți-e și poftă de o bere. Uite, mă, vezi, mă, din și el, mă. Fata, tu ești proastă? Așa. Ok. Și faci ușor, ca și cum faci dragoste. Mă, nu-ți bate joc de cozonacii mei! Aoleu! N-aveați când erați mici! Păi eu l-am dat la parte! Dar ce? Nu vezi că nici l-ai pus la loc? Așa! La sfârșit, acolo să mă fi lăsat să-l răsucesc eu! Păi că rupeai de la... Nu, mă, nu, avea să ia aia, era sufletul cozonacului acolo! N-am vrut, mă, n-am vrut! N-am vrut! Din cozonaci ăștia o să mănânc și eu. Cruzi, așa? Eu n-am înțeles. Asta a fost momentul meu artistic. La revedere. Râs ca prostul. Hai. Dar râs ca prostul. Aole, tu râs de noi? Și dacă nu s-a împrins în ea, bă, s-a împrins și în cinchiuve tău. Ai auzit, iepurasule? Uitați-vă voi la mine. Bună, Amalia. Ce v-ați dus, v-am ți-ai luat câine? Da. Ia, cadou. Băi, ia uite ce scrie aici, acasă la Amalia. Oh. Iu. Oh. Copii, nu faceți asta acasă. Eu nu știu să gătesc miel. Cum gătesc miel? Răzvan, cum gătesc miel? Eu nu știu să gătesc miel. Răzvan. Marfi, ce fac eu cu asta? Ia uite-l. Păi să gătim miel. Nu. Am ajuns la Carrefour să cumpărăm ouă, să le roșim, pomiță, și am găsit o de acestea de rea calității și vreau să văd de unde vin. Ia să vedem ce număr au ăsta, 112, imediat vă arăt. Bună, Răzvan! Bună, Adrian! Ce faci, Răzvan? Ce mai faci tu, Adrian? Da. Eu aștept pe doamna Amalia, care a venit de la cumpărături. Am înțeles, și da. Și dă cu mașina peste noi. Da. Te-ai întors în țară? Ce fac, corobeț? Aș vrea să începem acest episod cu finalul unui episod din Delta. Mi-a plăcut mult mesajul. Ți-a plăcut mesajul de la sfârșit, nu? Da, ăla de la sfârșit. Ăla, ce obicei avea... Acesta da. Este, da. Mi-a plăcut mult. Eu le salutul Delta. Dar de unde veniți? Eu vin de la mall. Am fost la Carrefour să cumpăr ouă de alea cu blockchain, știi? Știu. Era calității de la Carrefour. Știu. Facem cozonac frumos.
Și am cumpărat și eu niște ouă de vreo 600 de lei. Eu nu pot să mă duc să cumpăr doar niște lucruri. Toată din așa, să nu plece mașina peste mine, mă. A, da. Eu când cumpăr, eu cumpăr. Eu nu mă încurc. Uh-huh. Dar eu pentru ouă m-am dus. Tata! Tomita! Am câștigat un obiect! Bravo! Nu pot să cred. Vino să vezi! Da. Acum am așa. A cumpărat mama ouă, stai așa puțin. Da, mâncăm ouă până la Crăciun, mâncăm ouă, cred că, da? Da. Mai sunt două pungi, da. Nu pot să te duci să cumperi doar ouă la Carrefour. Că am cumpărat și forme de pască, am cumpărat și pentru piper, uite. Da. Și? Și gata! Hei! Suntem săraci! Mai iau un sacoșe de ouă. Cu ouă, mă rog. Da. Mulțumesc, Amalia. Plăcere. Da. Mulțumesc, Amalia. Ești foarte drăguță. Ai văzut? Tu ai văzut acel garaj? Ce, s-a făcut curat în garaj? O să cred. Ta-da! Noi nu puteam să reparăm peretele ăla pentru că nu ajungeam la el. Dar acum s-a făcut curat. S-a făcut curat. Cât am fost plecat în Delta, am avut grijă să fac și curat. Spuf. Nu eu, dar Elila. Și... Mulțumesc, o să... Elila. Da. O să reparăm și acest peret. Hai să mă dai. La ce bronzat ești? Eu da. Am, ia... Ai cutia cu bani. Da. Bani de la YouTube. Ți-a fost ordine, Adrian? Da. Aia. În mare. Da, în mare. Pe... Pa, somn ușor. Pa, pa, pa. Da, cam puține o ați luat. Păi să știi că sunt puține ouă, pentru că eu mâine te să fac pască și cozonac pentru jumătate de București. Deci să știi că sunt prea puține ouă. Și astea sunt pentru vopsi. Câte sunt? 10, 20, 30, 40, 50. Sunt cam multe, 50, nu? Da, dar aceste ouă sunt provenite de la niște ferme care folosesc tehnologia blockchain și poți să afli de unde vin și care este traseul lor prin filiera calității de la Carrefour. V-am mai zis asta. Sper să înțelegeți că mie îmi place foarte mult. Dar ce cod introduci? Codul, uite, ăsta de pe aici, care este pe fiecare cutie, vezi? Mm-hmm. 1, 2, ia să vedem. Să vedem unde sunt. Tot de la familia Duica. Am făcut cu Toma niște clătite de la familia Duica. Și uite, un incubator sau născut pe 14-a, ouăle. Și am o curte, vezi, de 60.000 de euro. Ne-am barat pe 22 aprilie și noi le folosim astăzi. Și gata! Ai văzut familia Duica? Mulțumim! Hai să ne apucăm să le consumăm. Păi stai-mă puțin că trebuie să spăl ouăle. Trebuie să spăl ouăle, să le degresez. Vezi că nu e foarte ușor. Păi da, ele sunt curate. Păi ele sunt curate, dar trebuie degresate. Că altfel nu prinde culoare. Înțeleg ce zic eu? Mirghel așa, adică. Trebuie degresate cu spăla, cu derul, da, cu vas. Eu zic că prind. E, zici, dar nu-mi prind. Eu nu mai știu dacă trebuie degresez înainte să le fier sau după, cred că înainte. Înainte. Ai de capul meu. Pentru că sunt pe 50 de... Nu, trebuie să spăl și vatele. Dar mai bine nu le spăl. Le mut în cealaltă chiuvetă. Nu pot să spăl și vasele acum. Dar ai om. Am om, dar mă enervează că o să vină pe aici și nu putem să filmăm, știi tu. Mm-hmm. Uite, Amalia... Amalia. Păi am investit în mașina de spălat vase.
Și ea nu, ea le așează cel mai bine în mașina de spălat. La mine nu le așează nimeni. Nu le așează nicărea nimeni. Cum le așează Amalia în mașina de spălat vase. Și permit să, așa că altfel îmi fac așa dacă mă enervează, știi, fac de aici așa și trag așa și... Da. Ce? Unde? Uite, era așa, așa. Eu n-am mai dat pantaloni ăștia jos, i-am spălat doar, i-am spălat, dar, uite, vezi, Vlad Munteanu ce cadou frumos e cu Vasilescu, pe care l-am luat eu. Dacă îmi este permis, mi-aș dori să zic și o bancul meu tâmpit și preferat legat de... vopseaua de ou. Da? Da, poți? Să se oprească apa și... Da, păi nu, că special face că era momentul meu artistic și de aceea, nu așa. Deci, bancul pe care toată lumea cred că știe, dacă nu știu, o să râdă sau nu, poate așa. Era cu domnul acela care se duce la alimentară. Și o întreabă pe vânzătoare, bună ziua, nu vă supărați, vopsea de ou aveți? Și vânzătoarea se uită așa la ea. Dichisitule! Acesta este bancul, mulțumesc. Da. Nu, nu s-a râs, nu, na. Ei, mai da. Prosti, da. Nu mai prosti. Da. Asta este problema. Da. Eu n-am înțeles. Asta a fost momentul meu artistic. La revedere. De câte o să vopsesc? Vasile Alexandrie, lasă-mi zic Grigore Alexandrie. De Vasile Alexandrie. Câte o să vopsesc? Poftim? 30 de ouă e multe, puține? 5 ouă, da, doar pentru noi, da, și chiar. Nu, nici pentru noi, pentru toți. Stăm și noi, să dea pentru ăștia mici copii, să dea și cioc și atâta. Da. Zi-mă cât de fac. 30 sau 40? E, da. Păi. Păi, mai face mama, mai face meme. Păi ce, nu face... mi-aduc mie ouă ele. Păi ele aduc oricum și ele ouă. Plus că mama, mami îți aduce ouă umplute. Păi da? Da. Rețeta aia, nu știu dacă o să o primești vreodată, că mi-e teamă. Nu, dar nici nu vreau. Mi-e teamă că o strici pe aia. Nu vreau că mi iese ciorbă. Da. Dar chiar și așa, Amalia, că voiam să te întreb. Ciorba de miel, cine o face? Mâncarea o face oricine în afară de mine. Da, dar cine o face? Adică e Lila. Dar cine o face totuși? E Lila. Bine. Și mi-a zis mele cu un borș, că trebuie un borș special. E un borș special de miel? Da, nu de... Am mai găsit niște ouă! De miel. Nu pot să mă ajut deloc cu el. Deloc, vezi? Ai observat, Robert? Stai, să nu mai aruncați. Trage o carte și uite-te bine la ea. Da. Uite ce bine la verde. Era verde, nu? Da. Aia, vezi? Talent, bă, talent! Eu am luat o vopseaua de ouă de toate felurile și am găsit și de aia de care folosea mama când era mică, galus. Am găsit. Adică asta? Uh-huh. Poate galuș? Și nu știu, o să le combin toate, că și așa ouăle sunt roșii. Cum adică? Păi ai verde-verde, patru culori, 10 ouă galben, albastru, chintă, galben, violet, ce nebun ești, violet, galben, roșie, verde, albastru. Deci pe astea albastru ți le pun aici, pe astea în patru culori ți le pun aici. Păi nu, o să le faci culorile și să le împar. Culorile. Cine? Astea. Nu, cine ce? Și trebuie să le... Păi cum o să le împarți pe ăsta așa? Le ține împarți singură. Păi îți bagi joc? Păi le tai și tu așa. Păi cum să le tai așa? Păi se tai. Eu nu am treabă, dar... Păi n-ai nicio treabă. Cine are treabă? N-ai nicio treabă. Facem vreo mai zboiată bancul ăla, poate nu l-ați înțeles că nu prea s-a ales. Uite că ăsta ești. Dacă cad pe mine, ai. Da, păi de-aia mi-a și mie. Stai galben, dar vorbolei e cam portocalios. Da și oja. Da și oja, vezi? Am zis ce să fac, e așa, altfel. Albastru, uite.
costume în Delta? Cum sunt oamenii în Delta? Sunt săraci? Sunt nu, că noi n-am fost în... Noi am fost la un resort foarte... Așa, pe lux, știi? Și n-am intrat în Delta, Delta. Răzvan a fost la pe street cu Alesea și cu Bobo. Dar n-am intrat, noi am stat în pe insulă acolo, știi? La Lebăda, care e foarte frumoasă. Lebăda, dar nu e... Nu vezi satele de pe scari și astea, știi? Dar să mai mergem. Să le vizităm și pe acelea. Dar a fost cam fric. Și de-aia n-am putut să călătorim. Da, frumos. Și pentru prima oară, impresionant. Nici eu n-am fost niciodată. Da? Niciodată. Trebuie să mergem. Nu este spălat, așa că se... Ele au grăsime, ele, de la mama lor. De la găina lor. Îmi doresc că să iepurasul să îmi ascundă multe, multă ciocolată, multe punghe mari de Haribo. Și să mai mă ducă și o imprimantă 3D. Ai auzit, iepurasule? Ai auzit, iepurasule? Da, o să adun după tundem și după ascundem ouăle. Eu culeg gherbă pentru cotuletul de ouă. Am dat ușor să fiarbă, că dacă le dau mai tare, se sparg. Dar acum un an ce faceați? Acum un an eram noi foarte supărați, că era lockdown și am zis, băi, deci nu se mai poate, mă, până când era 15 mai sau 15 iunie, nu mai știu cât a fost. Și ziceam noi, gata, mă, băi, pamă, până în iunie, îți dai seama. Da, pe aia gata. 2024. Uitați-vă la mine. Da. Și ce gătiți mâine? Meniu gătesc, nu eu, drob, sarmale, friptură de miel, ciorbă de miel, nu știu, cârnați. Dar mâine ce gătiți mâine? A, mâine gătesc cozonac și pască. Aveți o rețetă anume sau? Am o rețetă anume, trebuie să o caut până și pe unde e. Cozonac cu aluat opărit fac. Dar am uitat să cumpăr drojdie. Am cumpărat o sacoșe de zahăr și de făină și astea și am uitat să cumpăr drojdie. Și mine cred că o să fac vreo 10 păști și vreo 20 de cozonaci. Mine o să fie o zi frumoasă, așa. Bine că am două cuptoare. N-am destule forme de cozonac, în schimb. Dar, uite, am primit de la prietenii mei de la Tefal. Uite. Aici nu fac cozonac. Deci am o pască mai mare. Da, de ce nu? Dar să știi că pot. O pască pentru noi acolo, frumos. Mă gătesc fie rotund. Dar un cozonac tot fac în aia. E ușor. Bine, acum să omorâm bucătăria. Hop. Hai că am început. Dacă amestești toate vopselurile. Vopselele. Ce-o fi? Mi-a primit să mă rândeam în așa? Da. Fiu sigură că nu mă vopsesc pe degete.
Cine miroase așa oțet? Oțet. Miroase oțet, miroase oțet. Nu vine să bea, mă scuzați. Mamă. Păi, hai să bem, că... Bătaia mai dar de ce ați făcut așa? Așa se face, ce vrei. Bine, zici ce vrei. De fapt, nu vrei. Tu e că... Ruben. Vedeți că eu țin post. Ține-și pentru voi, păcătoși. Nu trebuie să lăsați seara acum. Și galus albastru. Miram, nu era nimic. Ai urs? Nu. Nu, încă n-o să iei, încă să stau. Bine ne-am regăsit. Da, da. Da, da. Unde e cu Adrian? Unde e? Ați văzut, da? A început. Ați văzut, da? Ce? Ce se vadă? Me too. Uite că Amalia nu se supără când îi fac. Păi așa. Vezi că e săptămâna. Exact. Păi nu, mă, e cu dragoste, cu, nu e cu... Cum eu uite unde sunt eu și unde ești tu. Na. Ce să... Da. Ai văzut, Alfie? Ar fi văzut? Când da. Sunt vesel, hai. Nu sunt yeah. Vesel. Când sunt trist, că de ce-s trist? Asta e viața. Niciodată nu l-am spălat din apa aia cu sare și eu cred că de la sare prinde vopseaua, să știți. Pe mine nu prea prinde vopseaua. Bine, acum ele sunt și culoare. Nu știu ceva ce oțetul ăsta, dar fixează culoarea sau ceva. Că eu și drăguțe. Nu știu puțin aici. Sunt gata, ouăle? Nu, vorbam. Cozunacii sunt gata? Dar nu. Da. Pasca este gata? Nu. Mielul este gata? Nu. Vine Paștele peste noi. Este ora 9, fără 5. Și nu am făcut nimic toată ziua. Păi să știi că n-am făcut. Spune Adrian. Nimic, mă uitam la tricoul tău, că măcar tricoul saltează. De la Venice Beach, Los Angeles. Da, este, da, amintiri, ce să zic. Și... Uite-mă ce frumoasă au ieșit. Nu minte. Niciodată n-au ieșit așa frumoasă. Asta e albastră, au ieșit mai... Marine. Mai de la Voroneț, așa. Da, da, e fix ăla e. De ce am făcut numai 5? Asta e cu vitamine. Am ieșit spre portocaliu, așa. Asta este... O, legal, veneți portocaliu. Cine? Păi nici n-aveau cum să iasă, că era așa culoarea lor. Vedeți, astea au ieșit ca culoarea lor. Nu, dar și ele sunt portocalii, săracele, nu s-am bătut. Mă gustei cam în tot. Violet. Băi, am făcut ouă negre. Da, ce dacă am făcut ouă negre? Ia, să pui și eu. Stai puțin, că n-am să-ți negre.
Mi-e place că sunt vintage. Ai, chiar arată foarte bine. Ți le mai fi lăsat? Ți-am ieșit și ăsta. E ceva ce ție nu-ți iese? Da, sunt multe care nu-mi ies. Da, se mai deschidă mare. Mai ales când e cu zi. O să se fac albe când e cu zi, facem, nu? Mă gândesc. Da, se mai deschidă la până. Da, uite, ăsta e gri. Ce are dacă sunt gri? Nu e mare, dar se vede că, o să vezi, că ne dai cu lei, o să fie altceva. Bă, o negre, a mai făcut cineva? Sau gri? Când te faci ochi. Răzvane, ne-ai adus și nouă niște vată? Ca să-l dăm cu ulei pe astea. Nu, că mai rămân și nu. Mama! Mama! Prin cărbuni pe acolo. Prin cărbuni, prin cărbuni. Prin cărbuni acolo era? Și ai adus iarba, Toma? Da. Unde e iarba aia? Frate, fierbinte. Păi uite, fă-le tu pe astea roșii. Așa. Ia uite ce coș frumos acolo. O negră nu mai are nimeni, numai noi avem. Nu? Da, dar sunt fierbinți. Nu le am avut atunci, aici. Să nu le scap. Faci tu coșul tău? Păi puneți iarbă înainte în coș. Uite, ia unul roșu și unul verde. Ia, pune-le tu, încet. Așa. Și pe ăsta roșu. Ce tare, alea sunt tare tare. Mai vrei și unul albastru? Da. De fapt vreau unul verde. Iată. Bravo. Stai, mă, să le aduci pe alea galbene, nu-i așa? Gata? Pe astea să le ia 40, cât ai zis? Păi da! Nu știm, bă, ca tine! Nu știm ca tine! Avem un nou mim în București. Vă puteți spune o dorință acum. De ce? Că se poate. Bună ziua, ce faceți? Bine! Nu vezi ce bineva fac bine? Da. Păi cozonacii, da, am venit după miros. După miros ai venit? Am găsit o gărgărită. Aaa! Ia uite ce mică e! Gărgăriță, riță, spoară-n poieniță. M-am măritat. Ce să mai... Dar zi-ne, gărgărițo, unde găsim noi niște numere la loto? Știi tu? Nu știi. Bine, te pup.
nu știu ce să mă apuc. Dar de, de ce? Păi, uite, ar trebui să-mi dau aceste lucruri jos, piper, e foame. Nu e foame. Deci mereu este foame. Cât poți să mănânci, mă? Cât poți să mănânci? Îmi bagi de tine, nu? Începem prin a ne da jos bijuteriile. O să fie de frământeșan. Mă rog. Stai, mă, puțin, că așa cu să fie de frământeșan. Ia să le punem bijuteriile înapoi, că nu fac eu cu mixerul, cum am mai făcut. Și s-a făcut frumos. Ia, mă. Eu tot nu știu de ce să mă apuc. Da, de rețeta, nu-i așa? Astăzi o să facem 20 de cozonaci și 10 aleșinat porobeț. Doamne ajută. Și 10 păști. Da, Doamne ajută. Să fie la cuptoare e? Cuptoare e 2 forme, am luat astea frumos de pască. Da. Ia ce mai am pe aici, mă așa de ăla? Nu, nu e cel la roșu, nu? Nu e. Nu. Am trei de mic ăsta, nu? Ce, să trească în asta? Păi mai întreb o insulă. Hai. Mai întreb o casă. Mie. Mai întreb e... Mult mai trebuie. Până la urmă avem un sac. Da, ce avem aici? Aici sunt ingredientation. Puteți să-mi spui că nu. Da, l-am făcut. Așa. Să ne revenim. Să ne revenim și să facem întâi ouăle, filiera calității. M-am zis de ele. Așa, frumos, deci, toate ingredientele de sfera temperatura camerei, bine Silvia. Făina trebuie cântărită, cernută și lăsată într-un bol în bucătărie cu câteva ori. Să cernem făina, Adrian. Nu ne trebuie decât 5,5 kg de făină, bună dimineața. Ia mai du-te-mă de aici. Făina trebuie să se irisească. De-aia aud în principiu. În care are fel. Dar trebuie să se irisească. Mereu mie mele. Ce melodie ar merge pe acest moment? Pe acest moment ar merge o melodie de foie bună. Deci? Mi-a băgat și în cadă. La dospiți. Bă, cred că e cam... Eu cred că e cam mult. Deci, scuze, eu chiar nu mai înțeleg nimic. Deci, păi ce nici n-ai ce să mai înțelegi. Pentru că noi ne-am întâlnit să ne apucăm de cozonaci la orele 1 și arată tu la populație câte ceasuri care noi nu ne-am apucat de cozonaci. Ce vreți, mă? Ce vreți, mă, să fac? Uite, asta e. Și mai vreau să mai fac și vreo 20 de cozonaci. N-ai cu cine. Și pască, spune. Și pască, da, 10 păști. Da. Cred că pască o să o fac mâine, totuși. Ne deschidem o brutărie. Așa, laptele. Nu e ușor, să știți. Voi credeți că e ușor? Nu e ușor. Asta vreau. În Sfânta zi de azi. Se amestecă rapid și energic până la desfacerea tuturor cu culoașelor.
Păi nu pun eu invers? Să pun făina peste și să amestec cu prietenul meu? Mă duc la piață. Du-te, mă, că nu mai e nimeni. Păi, pe bune că nu mai e nimeni. Unde pleci? Mă duc la piață. Du-te la piață, mă. Da. Și-a făcut de drum, ca să nu mă ajute, îți dai seama. Și-a făcut de drum. Înțelegi? Mereu faceși. Ce să mai fac? Îmi trebuie o priză mai aproape. Bă, da, când... Bă, deci când o să am eu bani mulți, să-mi cumpăr o casă cum vreau eu. Bă, dacă nu o să am prize, o să am o bucătărie de 200 de metri și dacă nu o să am prize în ea, bă, o să am prize și în 5 chiuvetă. Uitați-vă voi la mine. Pentru că dacă am zis, am zis. Nene mi-a luat drojdia. Secretul bunicii se numește de altfel. Deși numește. Așa. Secretul meu. Nu știu de gram. Cât dacă fac 2 milioane de cozonaci? 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, să nu se urmă la... Stai puțin! Dar te-ai minte? M-am întrebat cum se face asta. De la zahăr cum se lichefiază. De ce? Are slăbiciune la zahăr el. Da, ca și mine. Eu cred că o să punem în cadă acest aluat ca să dospească, eu așa cred. Cremă de drojdie. Uite, ai vitamina B. Așa, se amestecă cu drojdia lichefiată, se acoperă vasul cu drojdia lichefiată, se așează vasul într-un acolo dat. Iar e de curent în 15 minute, adică care drojdia se va activa. Din ce drojdia crește, găzând și... Ce te-ai seama? Tu îți dai seama că eu trebuie să sparg 40 de ouă? Să-l chemăm pe Tomiță, zic. Da, le sparge în cap. Hai, de la familia Duică, hai că începem. V-am zis, familia Duică, filiera Carității, Carrefour, QR Code, frumos, am zis. Îmi mai trebuie o insulă, îmi mai trebuie o insulă. Una. Poate de la mine aici. Au.
asta nu crește. Ți-mi minte că nici data trecută n-a crescut? V-am zis că o să ajungem la cadă, deci ăsta nu mai ajunge și îl pun aici. Ia. Așa. Frumos. Ia uite ce, deci am amestecat aici. Bună seara! Bună seara! A venit da. Controlul? Da, am venit să cafea, că deci mă pot mor de somn, deci aș putea să mor chiar acum. Ați venit să verificați cozonacii? Da, și droidia, în mod special. Da. Da, ce arătați bine. Mulțumesc, mulțumesc. Da, foarte, da. Da. Poftiți. Da. Nu s-a putut. Bună seara, bună asta, altă! Bună seara, nu crezi asta! Nu crezi, da, mă! Ce nu crește, mă? Ei, drujdia! Ce șucără ești! Nemiro, ce faci tu? Nemirotita, cu tine. Ți-a mirosit a mine? Nu cred, au... Ce zici, mă? Ce că a mirosit a mine. Mi-a mirosit a tine. Mi-a mirosit a tine. M-am topit. Să continuăm. Dacă avem ce să continuăm? Da, dacă aveți drojdie, eu uite ce e acolo. Păi am multă drojdie, dar ai și nou gro. Nu? De ce? Ai și două ani. Alfonse? Nu știu, Lira, zici tu să nu mai fac una? Sunt multă. Nu cred că o să avem căzi pentru cât aluat am făcut. Păi văd, e ceva... Nu știu ce-l pot să crească, da. Eu nici am așa un bol mare. Dacă aveai, ți-l luam eu. Da. Deci asta este drojdie, nu? Asta e drojdie, da. Hai, dați o binecuvântare jurnalistică și mergeți la o cafea, că... Hai, doamne, ajută! Și faceți cafea, dacă vreți. Nu, că-mi fac eu, nu. Deci nu pot de somn. Am zis că la jumătatea jurnalului... Adormi în... Jura, Maria, deci nu mă puteam... Că ai drojdia ta. Hai, mă, cu sucre asta. Da, pentru jurnalul de la ora 13, nu 17, că nu cred că se lasă cu drame. Ai, mă, sperăm să nu fie jurnalul de la ora 5, sperăm să fie cel de la ora 13. Hai să sperăm. Mă scuzați, că ies că nu mai pot, deci mori aici. Fiate. Nu mă interesează. Atât s-a putut. Și acum, bine, asta nu e. Bă, cred că am făcut cam mult aluat. Nu? Bă, incredite. Hai cu mâna. Păi cred că vreau să mă bag cu picioare. Credeți că sunt sănătoasă la cap? Atât vreau să vă întreb. Doar atât vreau să vă întreb. Ce credeți voi despre mine așa? Eu nu bam mâna...
Nu este pe frumos așa. Mulțumesc, Adrian, pentru mâna dreaptă. Mă sună oros. Mă sună oros, dacă se poate așa ceva. Ce vrei? Ce vrei? Vreau să vin la grătar, dar nu mai știam în ce zi că... Nu mai știai în ce zi e ziua ta, nu? Exact. Da. Exact. Vreau să organizez să vedem când e ziua mea. Ziua ta este duminică. Sfânta Parascheva. Da? Da. Mă ții din cozonaci. Mai vrei să mă mai întreb ceva? La revedere. La revedere. Te pup. Da, e curajul. Să vină e curajul. E curajul, e bine. Da. Țup, țup, țup. Te pup. Te așteptăm într-o oră. Pa. Pa. Da. La revedere. Nu am mai primit pauză. Am găsit pe cartiere. Aici. Aici se mără acum. Am amestecat în Bristol acolo. Îndrăgânt, ați pus un berceni? Berceni am pus aici. Mai avem și un giurgiu aici. Un gitila. Să puneți aici în nordul ei. Da. Ce să mă rădignească prietenul meu puțin. Pe mine mi-e greu și să dau post. Auto ce aici? Ia pune aici. Ia vreme de-o facem un costum de baie acest codonat. Ați mai văzut asemenea frământat în viața voastră? Bă, la mine îmi văzat locuri noi. Eu sunt un fel de... Sunt această debila. Știți că e Jamila care știe și eu sunt debila. Care face de-astea. Înțelegeți? Așa nu ziceți că n-ați învățat lucruri noi. O reinterpretare. Da. A muncii. În stil pașoptist. Acum și pentru familia ta. Un nou stil de a frământa cozonacii. Așa. Am zis că există Jamila și există Debila. Eu, da. Eu știam de mult, dar nu mi-a permis eu să... Da. Și ăsta e castronul la mare de sus, nu? Păi de ce nu mi-ai zis n-o să-ți fiu la castron? Păi ba, asta am tot vrut să zic, dar dacă... Păi de ce nu mi-ai zis că aveau 10.000 de castroane? Mm. Păi nu să-ți iau castrun, nu? Cum tot eu ulei, nu-l toarnă nimeni. De-aia cred că o zonă ce cum cred. Totuși să ai aici, e o ghetură, vin așa ușor, dar foarte ușor, și poate așa, știi? Dar ideea e să păstrezi linia asta, deci să fii ca o prelungie a, mai mare decât ăsta. A brațului și să simți așa, da? Deci ușor din încheietură, ușor și aia e. Și am văzut cozonacul. Lidian! Ascultați-mă puțin să mă zic, crește cozonacul. Deci, unde mă duc? Unde ai văzut cel mai mare, Lidian? Nu știu, frate. La Carrefour! Da. Da, nu la Carrefour. Dar Adrian are o durere așa pe față. Are o săracu. De la temperatură. Acum dacă ne-ai temperatura, ne bagă direct la izoletă. Dar eu, cu mixer, nu am mai văzut niciodată. N-ai mai văzut. Păi dacă i-am mai explicat lor că există Jamila și există Debila. Și eu sunt aia. E momentul de palme. Dar acum că tu nu vezi cum am făină. Au. Bine, vorbesc, așa vrei tu. Uite. Hai, ia uite-l. Nu, zici că e un om aici. Zici că e un om mort. Pe care îl frământ. Da. Da, cum ești, liposuction, zici că e. E, acum e momentul terapie. Da. A, exact. Ce să faci, bă, box-ul ăsta? Ce să faci, box-ul?
Și da, mai cere ulei, să știi. Da, simt tu în 2-3 minute. Vrei să aduc? Da, uite, tot nu spăl. Este o cooperare, este o coproducție. Stat întreg îți trebuie. O coproducție? Din ce cartier vii tu? Berceni. Da, asta e. Bravo, bă, Berceni. Și-a dat mâinile? Și din? Drumul Taberei, doamna. Drumul Taberei. Azi mă gălui, suntem în fruntea. Și-a dat mâinile? Ce fac? Nu știu. Stau? A, mai stau. Păi, cam multă frâine aici, nu putem să o mai luăm. Auzi, dar exact. Ia, arunc aia și iau cu lingură, uite lingura. De unde? Uite, uite, asta. Frumos, vreți că să vă faceți făină. Nu lăsați dacă atâta făină a zis. Ia, așa, fac acolo, așa, frumos. Să nu zici că nu te ajută, da? De ce? Exact, stai așa. Da. Ia. Așa. Auzi, întoarce asta. Păi ia, ridică tu pot. Ce să ridică? Trebuie să mă ridic pe vârf. A, să-l dă la tine? Păi nu pot eu, n-ai cum, da. Adrian, tu stai și-ți bagi joc? Întoarce ăsta puțin la nevastă. Nu vezi că e mai greu ca noi? Așa. Nu, dacă vreți mă spăl bine pe mâini și îl aranjez în... Nu, că bag picioarele. Ca aia, cu gingii, știi? Cu aia exact, de partea asta. Da, dacă așa scris la carte... Mamă, dar ce bine miroase! Auzi? Păi nu... Mai trage, nu mă mai trage un pic? Aia e. Râs ca prostul. Aia e. Dar râs ca prostul. Aole, tu râs de noi? Da. Gata, dialul, că nu mai ai avem unde era de dus. Mai pun niște ulei să lași. Unde pun? Nu știu, unde vrei tu. Stai să nu te strofesc. Pun jos? Sau pe oameni? Pun jos. Pun... Cât? Numai. Nu zici după aia că de ce pun. Da, așa. La un fel, gaițele, să fie eu. Mă cănesc! Mă cănești, mă cănești! Auzi, se mișcă și insula. Păi se mișcă săraca. Bravo, asta e, data. Mamă, dacă mi-era să ai pus portocală. Că nu, rămâie. Pe bune? Da. Miroza ciclice. Eu sunt așa, cum așa un malaxa. Sunt eu. Asta este. Așa e. Asta e aluată. Cădă, tape! Fericire! S-a câștigat la loto! Nu că e cu dragoste! Și iubire! Se vede! Dă! Dă! Și gata! Așa. Stai. Păi da, am obosit, este așa. Ce, nu țin bine sau ce? Ții. Cât ies? 20. Nu! Tu vorbe... Doamne, frate! Ne-ai pun ce atâta ție? N-am făcut, dar dacă nu mai ceva multă lumea să le fac. Păi spune-mă că ți-ai deschis confeteria. Exact. Aie. Exact. Debila, ți-am zis. Debila ce zi la sfinț. Hai, aici, acum e puta îndrețe. Păi nu mai pot de aia. Mai fac puțin, nu. Bă, mă, lăsă omul de chip. Cum o să vadă lumea cât ai muncit? Să-l savureze. Mai mi-a puțin să-l grafă, că nu, la cocă. Cine mai mănâncă cozonac din toate zonele orașului? Exact, da. Rahova, Berceni, de Mutaveri, Răzani de unde e din? Sălăjan, doamne. Sălăjan, doamne. Aie. Nu, el... El e cu Lighean. El e trei Lighean. Ce să mai dai, bă, pun? Las că bag braț bionic acum. Tragi, mă, că arată foarte bine. Exact cum trebuie, zise experta. Dacă e cu aluat, o părit nu cum nu este jmer, să știi că 15 minute. Nu știu ce să zic eu, Diana. Ce zici la... Și 5 de minute. Zice, dar e cam mult. Așa, tot clienți rămâne până la final, dar la ceas să zice că mi-e întâlnă de 15, au spus, înseamnă că e destul. Păi,
bă, ca mine să nu faceți niciun. Bine, nici n-aveți cum să faceți ca mine. N-are ca mine. Dar, acum împărțim asta în trei, nu știu, că atâtea goale am. Cantele n-am. Și-a lăsat aici și-a crescut. Și aici. Nu, nu știu. Hai, cum așa ceva? Eu nu știu de unde asta trebuie de până la mult. Dar nu are ca asta, nu? Da. Acum batem ușurile. Ca să facem... Hai, de pus... Fă cozonac. În plutiu? În plutiu. Ia vin să vezi. Că cresc, uite. Tu. Așa. Dacă nu creșteau, era dezastru. Ai găsit, închide că așa, fratele meu. Așa, frățiorul meu. Așa, fratele cum meu. Cum se cheamă? Copaiță sau cum se cheamă? Nu. Închide ușa aia. Copaie. Copaie, așa. Copaie. Doar că noi avem o veste pentru tine. Da. A crescut cozonaci. Doamne, așa că ai venit degeaba. A, nu, lasă că am ce face școală. Ce? Azi cozonaci. Nu știu ce fac eu, dar fac cu el. Nu mă enerva, Adrian. Te băga. Nu mai găsești mod ceva, că orice găsești la tatăl. Bă, și cea mai tare invenție e că au pus self-check-ul ăla, înțelegi? Am intrat și am ieșit. Așa și eu ieri. N-am stat la coadă, n-am făcut nimic. Era omor ieri la casă, la Carrefour. Omor era. Mi-am scanat alea toate pe rafturi. Pac, am ieșit, pac, am plătit și am ieșit. Direct. Așa și eu. Bine, pe holurile de la mall se uita lumea așa un pic la da. Am un copil mic. Pentru ăla mic se face și noi băița, că da. E prima băiță în seara asta. Nu, acolo băgăm mieluțul. Ia du-te tu și adu mieluțul. Cum să bagi mieluțul? Păi mieluțul, ca să stea la așa, cu vinuțul. Mieluțul. Maturation. Maturation. Ena? Crezi că avem destul anuncă? Băi, deci nu că am făcut-o la mașină de-aia, mă, de... Mașină de tocat carne. Deci după ce ne-am chinuit noi ca proștii 100 de ani, am găsit, de fapt, Elila, că eu nu mă ducea capul, și mi-a zis să facem la aia. Ți ajunge, cred că nu că? Crezi? După ți ajunge? Da. Asta vreau să te întreb dacă ți ajunge. Sper că ești mulțumită, bine. Da, da. Dar stai, că asta e prea mult, așa e prea mult. Dar ce faceți? Păi cu ce fac? Cu ulei? După aia, nu știi, dacă ar fi? Nu știu, să vezi și tu. Poate dau pe jos. Că mi-e lea să pun pe ulei. Ulei nu se aruncă neapărat pe beta, pentru că strică foarte mulți metri cub de apă. Și îl prea frumos în recipiente și îl duceți la Carrefour și vă dau ulei de la nou în loc. Frumos. Și o să faci, să știți. Act for good. A se vedea cum... Cum crezi că ăștia, bă, băiatule? Stai așa. S-a bombat. Surorile mele, sunt tot aia.
cum ați zis voi, așa fac. Așa, cum ați zis voi. Nu știu că mai... Ce să mai pun eu făină și alea? Îmi pot să... Și ulei? Îmi pot să pun asta și mie și mai ușor să-l scot după aceea. Am venit la piscina. Ce saună aici, nu? Sau ce? E spa. Așa, spa de cozonaci. Da. Așa. E bine. Așa. Da. Uite, așa trebuia să stau și eu. Băi, și ce te oprește, Maria? Mă oprește decent, Răzvan. Păi uite că pe mine nu m-am ghidicat. Păi știu. Aia. Aici, la spaul de cozonaci, se întâmplă niște lucruri. Hai să te ajut. Dar e apă caldă. Păi vei, voi e fierbinte, e super așa, da? Voi da. Rece? Ok. Ți-e clar că sunt pantaloni de baie, e ok. Sunt gata cu zonacii? Am așa făcut gata. Unde asta și cred că e cam unde. Da. Bine, mă voi întoarce. Da. Uite, uite cu zona din meu. Uite că s-a bombat aici. Păi uite. E un insensiv. Nu știu cum să facem. Adrian. Păi cum? Păi că trebuie să le mutăm pe toate. Că, sau să mai... Tu ce mă mută ăsta? În scaunul. Că nu intră toate trei, știi? Una aici. Păi da, dar nu pot să o pun totuși. Ia uite-te, bă, băiatule, bă! M-am venit la piscina! Bă, băiatule! M-am venit la piscina! Uite, s-a venit aici! Ia uite piscina! Ia piscina acolo, s-a venit piscina! S-a venit piscina! Perfect, ai văzut? Să-l luăm și niște apoi, da? Da! Ca și-n copil! Da! E frumos la spa aici, nu? Îți place la spa? Da, dar aveți un slip nou. Da, bineînțeles, nu-mi permit așa să vin de două ori cu același ce... Nu. Da. Așa? Mai fi în piscină, bine? În piscină. Da, mă, că nu am dus degeaba, vezi? În piscină, bine? Și nu plecați în mine. Nu, pot ca... Ia, Răzvane, da. Ajută tu copilul. Să-ți ia. Păi pune-i acolo. Stai așa, să spălăm asta puțin. Hai să spălăm piscina. Hai că ai luat-o la vlogul ăsta. Bă, îmi trebuie un prosop. Bine. Hai în piscina, Tom. Hai în piscina. Bă, uite, Elina, gata. Am făcut aici, am piscina de torză. Am făcut piscina comunală. Îți place la mea piscină? Da, băi, la cozonaci. Da, băi. Da, băi. Când ai zis, mă, trei dighiari, uite, trei dighiari. Exact. Păi, 1, 2, 3 dighiari. Exact. La familia, 3 dighiari. Și cu copilul, un copaie. Îți mai tob în cap, uite, acum nu. Da. E bine, piscina? Da.
nici un dor în spatele. Nu, dar e sigur a slăbit la sauna aici. La piscina, la trei ligheni. Ia uite, Arancos undeva aia. Nu, nu pot să am aceeași ținută la fiecare apariție. Fiecare apariție e o nouă ținută. Nu? Da. Nu știu, cred că acest vlog... Păi, se duce ușor așa într-o zonă. Da. De ce nu mi-ai zis că îmi ridicase în pantalonii până aici? Se vedea ca și cum aș fi avut burtă. S-au văzut aici, mi-a scos niște aripioare. Nu, arăs foarte bine, stai liniștit. Nu, serios. Îți aduc costumul de baie, Madia? Da, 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 te rog. Ha, mă. Eu sunt grasă, bă! Trebuie să mai slăbesc? Nu la asta, că e grasă. Să mai slăbesc? Băi, auziți la asta? Mă, dar aici nu că e saună, este și așa, mi dau și pe ăștia jos, că nu mi-a pot. Da, eu am slăbit deja 3 kg. Că e bine. Crezi că doamna Maria nu vrea să pună multă umplutură? De ce nu pui mă mult? Mii, da, am pus prea multă. Ce-mi faci? Păi tu te iei după nebunul ăsta, el avea pus și brânză în el. Maioneză, dacă se poate. Ce? Cozonac cu maioneză. Auzi, dar nu vrei tu să te duci să speli copaia lui Fitu? Că trebuie să pun pentru mieluț? Că trebuie să stea 48 de ore, cică. Hei! Da, da, îți iau... Da. Cu ce? Să iau ăsta să spălcă. Ăștia momentul ăla în care ți-e sete și ți-e și poftă de o bere și te duci și găsești în frigider o bere rece, rece și te duci să o bei, o desfaci și dai un dinț cu sticla. Aaaa. Este... N-ai cum. N-ai cum. Unde muncesc și alții. Trebuie să-și dau un dinț. Scuze. Coroniță. Mai țin că Răzvan anul trecut când ziceam noi că nu mai putem, carantina, că aia e, fie mișto când o să ieșim în carantină. Mama, nu am nimic de ușa. Pa, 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 pa. Ce să faci, mă, copii, mă? Să joacă și ei. Uite să fac un mic și aici. Ia să vedem. Bună. A, nu, pe aici o să fac drogul. Păi faci și drog? Da. Și ți ajunge usturoiul la oare? Bun, cât am. Da. Cum e cât are? Uite așa. Așa? Nu mai puțin. Așa. Așa. Și îl arunc aici, nu? Da. Și acum? Și acum faci cu ăla, prin niște... Uite, mă, vezi, mă, gingi el, mă. Mă, eu, ca să nu mai zică cineva că... Da, stai, că nu ești la Ruibi. Eu mă implic. Dar faci ușor așa, pui puțină făină pe aici, frumos. Și faci ușor, ca și cum faci dragoste. A, mă, nu-ți bate joc de cozonacii mei! Dar de ce l-ai făcut așa subțire? Nu subțire. E subțire, ai apăsat ca țăranul. E așa aici. Trebuie să fii și mai lat. Așa. E grea bucătăria. Nu e. Asta e făcut toată ziua. Preferam să fac asta. Așa? Da. Mai lat așa, mai lat așa, mai, dar mai cu dragoste. Bine. Așa, așa. Și acum cu ce-i vrea să-ți faci cozonac? Cu rahat. Uitați rahat. Și puteți lua. Păi dacă vrei și de-aia, pui de-aia. Vrei și de-aia și rahat? Merge. Da, bineînțeles că merge și toată lumea vrea să mănânce o umplutură multă, cu de toate și cu rahat și cu stafide. Uite, pe asta e al meu și al lui Horobeț, nu. Da, dar nu, o să iasă înfundat, hai. Nu iese înfundat. Hai, nu fiți țărani amândoi. Așa se face, așa se face. Trian, ce mai pun? Zipul, pune steluțe, ăsta, rahat.
Aoleu. Pe unde rahat. N-aveați când erați mici. Hai și pe aici. Nu vreau să fie mai conținut, ba, dar nu așa ne place. Lasă că nu e al tău. Dar nu pune o tonă, pune 5 de alea. Pune... Cât să simți tu că în gurița se umple gurița? Nu faci atâta, ce e acolo? Da, confetăria Maria o să iasă după bătut. Mă, vreți să mă bag? Așa trebuie să iasă cozonacul, puțin bătut. Nu trebuie să... Vrei să pui și stafide? Pune și stafide, Adrian? Da. Doamne, ferește! Așa se face, că nu mâncăm pâine. Hai, gata, hai! Nu mai pune, că murim! Nu o să-mi crească și te bag! Ne crește, no, cum așa, lasă-l așa. Mâna crește. Lasă-l. Rotește așa. Așa? Da. Nu! Nu, așa, dar cum? Bine, încep de aici. Ca da. Dăm primul peste așa. Așa? Nu! Fata, tu ești proastă? Așa. Ah, ok. Nu vreau să-l lasă, să nu mâncă, vreau să fie. Fii atent și acum rotește-l puțin. Și acum faci mâna? Răsucește-l capul. Nu, îți bate joc, nu. Băi, nu se poate, băi. Uite așa. Dar lasă-mă, mă, să-l fac eu cum vreau eu. Nu, știi, ai al meu. Băi, uite, ăsta se va rupe. Păi tocmai că trebuie răsucit și nu se rupe. Păi cum să nu se rupă? Uite-te ce ați făcut aici, ăsta va crăpa. Da, să crapă-l, mâncăm în linge de răzat. Da. Cu mânuțele astea, uite așa-l mâncăm. O să vă pun aici semn de la nebun, ce sunteți. Nu se poate, da. Deci nu de se la poate. Nebun o să vă pun semne. Nici nu mâncăm din nu, deci nu. Ceilalți cozonaci. Nu ți-ai băgat asta, prostul cu ăsta aici. Păi eu l-am băgat? Păi da. Păi eu l-am dat la parte. Dar cine? Nu vezi că nici l-ai pus la loc? Da, mă. Poți să-ți dăm la tine seara asta, Adrian? Da, dar vezi că face cozonaci. Nu lăsați. Nu mai am loc ușor. Nu se poate. Nu, mă, nu se poate. Dar, pă, uite, deci tu, până pe care și dacă îl stricam, să mă fi lăsat să-l fac cum, da, cum ne dorește nu suflet. Păi nu, așa e iubirea, cum vrei tu să-l fac? Păi, așa. Da, exact. Nu să crească, nu nimic ca iubire, nu, să nu crească. Să-mi ia, știi că e bucățica aia de sfârșit, aia care, cum ne ziceau nouă când eram mici, e asta că e puterea. La sfârșit, acolo, să mă fi lăsat să-l răsucesc eu. Păi că rupeai! Nu, a vrut ea să-mi ia aia, era sufletul cozonacului acolo. Sufletul cozonacului, n-a vrut! N-am vrut! Vezi că nu-i frigul! Nu, mă, ce dobitoci! Să știți, mama, că nu e chiar așa, pentru că nu ne place cu umplutură să se simtă umplutura. Am arătat cine e și în casă, să ne strângi aici, că... Hai. Am arătat cine e, ultimul cuvânt de spus. Da, și mai poartă și tricor cu love, știi? Da, păi... Na. Pe ca să mi-aducă aminte. E cu hate și atunci le poartă cu love, știi, să fie așa. Ca să mi-aducă aminte, mereu uit. Ce trebuia să fac, mă, ce trebuia să fac? Ultimul cozonac. Ia uite, ultimul cozonacel. Dar câți ați fost? Nu e numărat, adică... A, a rămas multă umplutură. Știu, doar că a fost la... Foarte... Al vostru deja s-a spart. 7, 8, 9, 10... 12, 14, 16... 17, 18... 19, 20, 21, 22, 23, bă, băiat. 23 de cozonaci. Vino-n coace cu ouăle alea. M-a dus ouăle de zi. Așa. Asta le-a dat pe deasupra. Speciale, le-a dat pe deasupra? Speciale sunt tot de la Carrefour. Alea cu... de la... Am ia duicu. Gata. Cum e 23? Da, cunoaștem 23 de oameni noi, că nu știu dacă cunoaștem 23 de oameni. Păi cum să nu cunoaștem, mă, când începe să-i împart? Poate ne rămâne și nouă. Păi, să vedem.
Dar de ce nu faci primul pe al nostru? Pentru că trebuie să crească. Prin dușmanie, nu? Știi? Trebuie să crească, știi? Nu, mamă, trebuie să fie când trebuie să crească. Nu, nu te-ai prins. Tu filmezi acum 2, 5, 10 cozonași pe care îi plânge ea și după aceea merge la nostru, îl înțeapă cu furculița, îl... știi? Îl scot afară, plic. Îți dai seama. Să zic că iau proștilor. N-au crescut, de ce o spart? Cum adică? N-au crescut? Ba da, au crescut așa de mult încât s-au spart. Că am pus multă umplutură, că vreau o anumită persoană dintre noi multă umplutură, știi? Viața fără umplutură... e pustiu. De viața fără umplutură. Piper și cu... ar fi când nu le place și mănâncă, mănâncă cu nervi. Viitoare propun că umplutura mai ales o pui pe deasupra, ca ouă ăsta, știi, că n-are rozvăit. Păi am pus multă umplutură, că așa vreți zvâit. Nu, n-ai pus câtea trebuie. Păi uite, că s-a și spart. Știi? Ți-am zis să lungi așa un pic umplutură data viitoare pe rostare ăsta și faci o mână de umplutură. Tu vezi cum s-a spart? Cozonaci. Te ieși tu umplutura pe la față? Deasupra și aia e. Tu nu vezi? Din cozonaci ăștia o să mănânc și eu. Cruzi așa? Nu, să-i se și am cred că am mâncat. Îmi dă și peste măcutura aia când ai ieșit, că ne mai trebuie aruncul. Ia-o cu ceva și aruncul. Vai mă, Răzvane, mă! Da, nu știu. Așa? Nu știu, să știu ce... Te rog să ai grijă de cozonacul nostru, că cine știe ce se întâmplă când... O să găsim o brioșă mâine dimineață, zic eu că asta o să se întâmple, o brioșă. Așa, stai că n-am pus telefon. Pleașcă. Și acum facem mierb. Au ieșit cozonacii, facem mierb. Punem cementă. Nu știu cum să vedeți mai bine. Din alba ai zis, da? Da. Mă ajut, scolă-i. Uitați-vă aici. Cheers. Mm. Mai stăm un pic ca din asta. Că așa îi place. Lidianul meu este multifuncțional. Ia să vă arăt și... uite. Uite, trei, uite ce frumos sunt. Ia uite și aici. Aici a doi. Bă, mă pricep pe la cozonaci. Tadam. Și tadam. Revenim. Mm-hmm.
domnul Răzvan mi-a făcut un cocktail non-alcoolic. Ia să vedeți. Mi este foarte sete. Păi da, asta nu e gata, că trebuie să spun și apă minerală. A, nu mai aștept după alea, Răzvane. Nu mai impune flamingo. Să fie, să-ți fie viața colorată, Amalia. Îmi este. Poftim. Îmi este. Ia. Voilà. Ia uite. Ta-ra! Vă știi ce bun e? Mai bun ca ăla cu alcool. Doamne, ce bun e! Vă pup! Bravo! Așa, nu e la mașină mea. Ta-ra! Am făcut o miță. Ține-ți-mi pânul. Un pic la cetrașca să se curge frica. Crezi tu? Lasă să se scoală. Eu zic, trezește, trebuie să mănânci din chei cu cozonac. Am adus cozonac. Ia uite. Hai mușcă cu mâna din el. Ține-o, toma. E bun? Da. Uite. Mamă, ce păianjen, Doamne. Tarantula. E tarantula asta. I-am dat like ca să nu ne urcă băiatul. Îți place? Ia cu mâna tu. Ia cu mâna, Toma. Ce se întâmplă dacă te muți cu o tarantula? Mor! Sau ceva. Poți mai aștepți? Bună dimineața! Să știți că eu m-am apucat de pască de asta. Aute, aute, oară mai încolo. Pe mine vă arăt că e spălată. Vă pup! Hai! Hai, Emma! Hai, Emma! Hai! Hai! Cred că aici e cadourile tale. Nu pot să cred! Nu pot să cred! Ce ți-a adus, Emma? Ce ia să cred? Nu pot să cred! Ia uite ce frumos! Ia, ia tot. Deschizi tu? Da. Wow. Hai în noi! Ce tare! Nu pot să cred! Wow. Albastru, cum îți plac ție! Wow. Nu pot să cred, Emma. Piper, ție ți-a adus iepurașul ceva? A, ce pijama frumoasă! De Paște! Dar ce e acolo? Dar ce e acolo? Nu pot să cred! Ai cumva? Oh my God! Dar tu asta ai văzut-o? O fi trotinete electrică? Da, e trotinete electrică. Nu pot doar să cred. Ia electrică, mă? Ia, vezi aici ce e. Băi, nu pot să cred. E ce-ți doreai tu, nu? Și albastru, așa cum îi place lui. Ce e aia? Asta e cumva din Fortnite? Da. Mă! Da, Piper. Piper, ție nu ți-a adus nimic? Nu pot să cred. Tu care ești cel mai cu minte dintre toți, nu ia pot să uite cred. Ce are Toma. Uite. Ia uite, mama. Mamă, de alea de băieți mari. Da. Lasă nu pot să cred. Foarte tare. Piper e supărat. Uite. Mamă, și bani. Mamă, ți-a adus bani. Uite, aur, aia. Mhm. Doamne, dar ia, ce... Ia, Mania, și tu ai primit ceva?
Ia să văd ce am primit și eu. Ia uite, haine noi. Ce drăguț. Mamă, ce drăguț. Mama, te-mi doream. A, ce-ți doreai tu, te-a dus foarte tare. Mulțumim, iepurașule. Mulțumim, iepurașul. Ce e aici, Monica? E, așa, m-am strălit. Niște mizilicuri. Da, exact, mizilicuri. Chiar mizilicuri. Așa, o măslină, o atenție. Astea sunt faimosele O-O. Dar ce face? Egghunt se face egghunt. A venit iepurașul și ascunde? Exact. Dar ce frumos v-ați îmbrăcat, ca un iepuraș. Ca un iepuraș ce sunt. V-am adus cozonacul vostru și pasca mea. Fetele, gata? Da. Bine. Deci cozonacul pe care l-a făcut Oros, acești doi băieți s-au apucat și au făcut ei cozonac, că eu nu pun destul de umplutură. Și ne-am zis, o să scadă. Nu. Oricum, voiau să întoarcă cozonacul să răsucească la care era plin de umplutură. Ce să răsucești la el? Și le-am adus acum. V-am adus cozonacul, băieți. Ia. Uite, e ok așa? Ce faci, Răzvan? Uite, asta e ok așa? Bătut așa? Este minunat! Ia! Și ăsta este cozonacul făcut de mine. Ia nu! Vezi? Ce bun e cozonacul făcut de mine! E foarte bun! Cozonacul făcut de mine! Pe deosebire de aia făcut de ei, ceva să vă spun. Pască. Hai să vă spun că pască. Ce bună e pasca făcută de mine. Foarte bună e pasca făcută de mine. Deci am... Acum pot să mă pronunț. Cozonacul făcut de mine și de Horobeț este
incomparabil cu ce... Nici, cum să spun, comparând cozonacul ăsta, ce a făcut Amalia, nici măcar nu sunt cozonaci. Mi-a ieșit și de data asta, Gemma. Ce bună e pasca asta făcută de mine. Foarte bună. Ca și cozonaci, dar altfel. Da. Adrian, dă-mi și mie ciocolatele aia de la mami, te rog. Ia de la mami. Atât am mai rămas. Da. Ia, uite aici. Mami. Să-ți mai... De ce? Nu-i ca a mea? Bine. Și asta? Mm. La mami. Mm-hmm. Am orice suc, mai puțin cola. Când te iau ciocolata, am crezut că i-a rămas Amali de data trecută, că era la fel. Vedeți? Vedeți cum se face mișto? Gurum! Ce mai puteți și voi? Că eu nu mai pot. Dacă voi mai puteți... De ce râzi Oros de mine? Mai poți? Tu mai poți, nu? Eu mai pot, da, mai pot. Oros mai poate. Mai pot. Bună seara! Nu credeți că s-a terminat? Credeți că Paștele este pentru mâncat cozonaci? Nu! Ei bine, nu! Dacă lui Horobeți a luat atâta timp să îmi facă becurile, iată că în ziua de Paști muncește. Da, eu ce caut sus? Să mă ajut pe mine. Să tu... să cădem ia. Amândoi. Ține tu. Ține tu ce? Să prindem bine aici. Așadar, dragi români! Suiți-vă pe scară! În ziua de Paște. Da, să știi că nu faci bine ce faci. Trebuie strâns mult mai strâns. Foarte bine. E momentul... Să vă suiți pe scară. Dar și... Pe scară. Chiar și așa? Mai pune pe firul ăla. Da, da. Să ținem acest cablu. Du-l cât mai mult pe fir. Că... Mielul e la locul lui. Asta și cozonacul. Cu cât îl duci mai mult pe aia, cu atât trage mai bine. Vreau să vă spun doar că acel cozonac a fost senzațional. A fost bătut. De ce trebuie să facem asta? Dar nu faci bine așa, de ce nu faci ca lumea dacă a faci? A făcut foarte bine ce am făcut. El a făcut, s-a făcut. Păi n-a făcut, a făcut. Te rog, asistent. Ați ratat când am mușcat scociul. Mă duc? Unde mi-e? Mă duc. Fericit, Amalia, acum? Da, sunt foarte fericit acum. Mă rog, stau cam strâmbe becurile astea, că am răsucit așa. Păi da, că ți-ai bătut joc. Da. Da. Păi, păi cum? Poți să iau scara și tu poți să rămâi acolo. Da. Nu, că nu-l mai desfaci până la nasă. Păi nu, că n-am ce, e ok. Da. Mă bucur că te-am făcut fericită și astăzi. Uite ce frunzele frumoase au crescut aici. Pa, floare de colț. De colțul casei. Da, floare de colțul casei. Ia zi, Răzvan. Cred că trebuie să fim invers, nu? Ce să fim în ce? Adică eu la balcon și tu... Nu, e trebuia să fim tu în casă și eu afară și să mă lași în pace. Așa trebuia să fim. Da. În ziua de Paște nu se muncește, în primul rând. Păi dacă nu s-a muncit înainte de Paște, se muncește în ziua de Paște, să se face. Da. Știi? Că acum am uit și la ăla pe sus pe acolo, dar nu mai... Cum era aia? Aia cu maneaua aia sau așa, viața e ca o scară. Când te urcă... Te urcă când te coboară. Coboară. Deci, da. Așa că... Peri! Da. Peri! Da, mă, că vreau să te răguim. A, nu. Dar n-am făcut destule azi, că... Pentru voi? Am plecat. Lipește-mă la împăr. Nu, lipește-mă la împăr, de ce? O, vezi mai tot așa? Că mă doare spate.